Uite-te unde dorm românii, într-o căsuță în Bulgaria, Albena, zisă Vilă Magnolia, cu albine în baie, o tonă de albine în baie, nu știu dacă se vede bine și mă înțelegeți, viesii, pardon. Uite-te, unde suntem cazați, plătit la hotelul Magnolia și ei ne-au mutat, uite-te, și că în vilă Magnolia, poftim, cu 2 copii în cameră, 570 de euro, poftiți românilor, haideți în Bulgaria, cred că se vede așa, uite-te la ei. Am scos copiii afară, stăm toți 4 afară, la ora 5 și 20 de minute, ora acum, a României, nu știu a lor. Poftim. Nu știu dacă se vede pe bec. E negru, nu se vede bec. Poftim. Adică, așa ceva. Familia noastră doarme afară la ora asta. Ups, am lovit una. Am ies afară că nu se face așa. Uite cum se odihnesc și zboară. România, te iubesc.